lucrarea care am avut-o din partea lui Dumnezeu, o spun aici pe live pentru că este valabilă pentru tot pământul, pentru tot globul pământesc, nu numai într-o biserică sau două sau trei. Și Dumnezeu ne-a lăsat acest telefon la îndemână ca să putem să trâmbițăm chiar pe telefon, pe live, să putem vorbi tot ce Dumnezeu ne-a arătat și ne-a descoperit. Domnul Iisus să binecuvinteze pe cel ce se va pregăti, pe cel ce se va pregăti pentru împărăția lui Dumnezeu, pe cel ce va asculta de cuvintele care vin din partea lui Duhul Sfânt și ferice de cel care nu va cârti. Domnul Iisus mi-a spus la început de cuvinte, la început de lucrare, mi-a dat Domnul așa: eu nu vreau moartea păcătosului, eu vreau întoarcerea lui la viață. A doilea cuvânt zicea Domnul: strângeți cuvântul meu în inima voastră ca să nu păcătuiți împotriva mea. Așa mi s-a dat. Frați, surori, bărbați, femei, Domnul Iisus mi-a dat această lucrare pe care voi o veți auzi. Ferice va fi de tine dacă astăzi îți vei pune viața în rânduială și te vei întoarce la Dumnezeu și vei lăsa orice lucru pământesc care l-ai sus în inima ta. Lasă-l, pune-l deoparte și aleargă să faci voia lui Dumnezeu, pentru că ferice de tine va fi dacă vei înțelege mesajul acesta care vine din partea Duhului Sfânt. Nu vine de la mine. Ferice de tine dacă nu vei judeca lucrarea. Și vă spun un singur cuvânt, nu faceți unul împotriva Duhului Sfânt. O spun aici pe live pentru că pe live ajunge la fiecare biserică, la fiecare om, la fiecare femeie. Și vreau să-mi fac doar datoria înaintea lui Dumnezeu, pentru că știu că cel ce vorbește este Domnul. Trei valuri puternice are să vină pe întregul pământ. Shaman Agadovel, nu mi-a arătat Domnul unde. Și a spus Domnul așa: biserică, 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 pregătește-te, biserică, să îmbraci haina de nuntă. Păstrează-ți haina curată pentru ziua aceea când va veni mirele. Te ia acasă. Va fi o nenorocire foarte, foarte mare pe întregul pământ, cum nici nu te-ai mai gândit și nici nu te vei gândi la această nenorocire, pentru că nici prin minte nu-ți trece ce nenorocire va fi. Va încerca cei care conduce legea să oprească, să facă ceva. Și a spus Domnul: ce este îngăduit de mine nu va putea nimeni să oprească. Pentru că vreau să-mi trezesc pământul, șparagadomenadioven. Vreau Domnul să-ți trezească locuitorii al pământului. Aduceți-vă aminte că sunteți făcuți de mâna lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte că a murit Domnul pentru păcatul vostru. Lăsați case, lăsați averi, lăsați toate deoparte. Mulțumiți-vă cu ce v-a dat Domnul, cu ce v-a dat și cu ce aveți. Pentru că iată, diavolul se va ridica împotriva locuitorilor al pământului și va face o mare nenorocire pe întregul pământ, va duce. Diavolul se va ridica împotriva lucrătorilor prin care Dumnezeu vorbește și va vrea să închidă gura, dar nu va putea. Pentru că cel mai mare este Dumnezeu, care la El este pacea, la El este dragostea, la El este biruința. Și scrie într-un cuvânt al Domnului din Scriptură: pototul în Hristos care mă întărește. Lucrarea este din la Domnul, ferice dacă vei înțelege. În dreptul fraților și în dreptul surorilor care aveți lucrări din partea lui Dumnezeu, Domnul vă spune în felul următor: dați drumul la lucrările mele, zice Duhul Sfânt, spune. Pentru că biserica este moartă și Domnul Iisus Hristos vrea să o readucă la viață. Vrea Domnul să o învieze, vrea Domnul să o aducă la viață și să sufle. Pentru că biserica lui Dumnezeu nu mai are suflare de viață. Ferice de tine care ești lucrător și lucrătoare în via lui Dumnezeu, vei înțelege mesajul acesta.
Pentru că dacă nu vei înțelege, Domnul Iisus va intra în corturile voastre și are să ieie tot câte unul din corturile voastre ca să știi că Duhul Sfânt îți vorbește. Trecându-i, Dumnezeu va trece prin cuptoare, prin boli și prin suferințe. Ăsta va fi un semn ca semn că Domnul Iisus vorbește. Pentru lucrători care sunt bărbați sau femeie, la Domnul este indiferent, pentru că Domnul Iisus a făcut și bărbatul, dar și femeia lucrătoare și lucrător în via lui Dumnezeu. Mi-a spus Domnul Iisus așa, că aceste trei nenorociri va fi atât de puternice. Dar dacă veți sta în post și rugăciune, Domnul vă va da biruință și vrăjmașul nu vă poate birui. Mi-a dat Domnul apoi în felul următor. Iată că se va da niște legi foarte aspre. Se va da legi noi pe pământul acesta. Și vă va obliga să le semnați, să fiți de acord cu ei. Dacă nu veți fi de acord cu ce se va da, pe întregul pământ se va da legea aceasta. Care să spun în felul următor. Trebuie să semnezi, trebuie să fii de acord cu această lege care se dă. Pentru că dacă nu vei fi de acord, te va trage deoparte, te va spune deoparte, te va chema la birou. Unde au ei, birourile. Îți va spune în felul următor, tot pământul, tot globul pământesc semnează. Și tu nu ești de acord? Te va băga închisoare, te va amenda prima dată și apoi va urma închisoarea. Urmează prigoana. Trezește-te. Vino la viață. Adu-ți aminte că pământul acesta nu-ți aparține ție. Adu-ți aminte că Domnul Iisus a spus, va veni o zi când pământul acesta nu mai o să fie. Și va fi un pământ nou și o lume nouă. Pentru că pământul cel ce a fost nu mai este. Așa o să fie. Va veni timpul când așa o să fie. Și Domnul Iisus a spus așa, ferice de tine dacă vei înțelege mesajul și dacă vei înțelege lucrarea mea. Că despre cei care sunt huritorii, veți fi aruncați în iazul de foc. Veți fi aruncați în iazul de foc toți care judecă, toți care prigonește și toți aceia care nu veți supraviețui, adică să supraviețuiești pentru Domnul. Ce înseamnă? Eu mă pronunț în felul acesta, dar o să explic imediat. Pentru cei care se vor lepăda de Dumnezeu, pentru cei ce nu vor lăsa pe Duhul Sfânt să lucreze în viața lor, aceia oameni nu o să poată să fie cu Domnul, pentru că se vor da pe partea lui Satan. Domnul Iisus să te binecuvinteze, pentru mine este tot una. Dacă vrei să înțelegi bine, dacă nu, tot așa. Eu îmi fac doar datoria înaintea lui Dumnezeu, pentru că nu vreau să mă duc la judecată. Nu vreau ca să mi se tragă sângele poporului din palma mea. O să se lasă o înregistrare vocală cu ajutorul Duhului Sfânt, pentru că Domnul ce vorbește, Domnul nu mă lasă să uit. Pentru că Domnul vrea ca această lucrare să se audă și să se trâmbițeze. O veți primi mesaje vocale și zic ca Dumnezeu să vă întărească. Vreau să vă spun că aceste trei urgii care va fi pe pământ, va fi foarte puternice. Una dintre ele mi-a arătat în vedenie, acum de o jumătate de oră mi s-a dat lucrarea aceasta și mi s-a spus așa. Vai, se va auzi un vai și un strigăt pe pământ. Ați văzut smoala care fierbe în cazane? Așa va fi carnea omului, mai rău cum a fost la Iov. A spus Domnul că oamenii nu o să aibă putere, pentru că oamenii au uitat de Dumnezeu, se închină altui Dumnezeu. Dacă vine un vrăjitor în mijlocul vostru, odată îi credeți. Dacă vine un om al satanii și vedeți că face semne și minuni în mijlocul vostru, odată îi credeți. Dar pe cel ce vă spune adevărul, nu-i mai credeți, pentru că trăiți o viață fără prihană. Trăiți o viață fără Dumnezeu. Sparagadomenadio și bracanadiovel. Căutați doar să vă vorbească Domnul. Dar viața voastră nu este bine cu Dumnezeu. Viața voastră nu este curată cu Dumnezeu. Nu mi-este frică să dau drumul la această lucrare. Pentru că este lucrarea din partea celui preanalt. Acelui care are putere să te bage în țărâna pământului și să te scoate înapoi.
Pentru că Domnul Iisus este adevărul, Domnul Iisus este viața. Foarte multe suflete, foarte multe femei nu mai slujiți lui Dumnezeu într-un chip cuvincios. Vai, se va auzi vai în dreptul vostru. Dacă nu veți lua minte și nu veți îmbrăca haina cuvincioasă, fie zi, fie noapte, va veni ziua când vei fi judecată de cel preanalt, de Domnul Iisus Hristos. Și vei merge în țărâna pământului, dar vei merge în focul iadului. Din cauza că viața ta și trăirea ta pe acest pământ nu este după voia lui Dumnezeu. Luați Evanghelia și paragado menadio sibra canadio vel. Și citiți Evanghelia permanagadovel. Pentru că Domnul nu vrea moartea păcătosului. Domnul vrea întoarcerea la viață. Dar dacă vei înțelege astăzi, ferice de tine va fi. Lucrările Duhului Sfânt în adunări sunt oprite, multe adunări sunt oprite. Și spune în felul următor, tu trebuie să rămâi pe bancă că nu a venit timpul pentru tine să lucrezi pentru Domnul. Cuvântul lui Dumnezeu spune în vremea aceasta și lucrarea care vine și care o auzi este din partea Lui. Lasă lucrătorul să lucreze, pentru că altfel, zice Duhul Sfânt, mă voi judeca cu familia ta. Cel care oprește lucrarea lui Dumnezeu, se va judeca Dumnezeu cu el. Pentru că lucrarea lui Dumnezeu se va împlini, dar nu când bați din două palme și se împlinește la comanda ta și la porunca ta. De multe ori ți-ai luat înfățișarea lui Satan și a lui Anticristu. Ai poruncit lucrărilor să se împlinească la comanda ta. Lucrarea nu se împlinește la comanda ta. Cine ești tu, omule, să poruncești lui Dumnezeu să se împlinească lucrarea când vrei tu? Puneți viața în rânduială. Îți cunoști viața, paragado menadiovel, aleluia. Îți cunoști trăirea. Îți cunoști vorbirea care o ai afară și în casă. Te cunoști pe tine. Că înfățișarea ți-o vei lua numai bună și în fața omului. Îți vei îmbrăca o haină de înger. Dar pe interior nu ești haină de înger. Nu ai. Ai o haină al vrăjmașului. Dați jos haina de lup, care sunteți îmbrăcați în haine de lup. Îmbrăcați-vă în haina cea cuvincioasă, cât bărbat, dar și femeie. Opriți-vă să mai judecați, să mai loviți lucrătorii lui Dumnezeu. Pentru că va fi o scârnire a dinților pe pământul acesta. Cel ce se roagă să rămână pe pământ, intră în post și rugăciune ca să fii puternic. Pentru că curând și foarte curând veți auzi cum necazul va începe și nu veți înțelege. Pentru că inimile voastre sunt lipite de comori, de tot ce ați făcut și de tot ce ați construit pe pământ. Domnul spune pentru cei care sunteți lacomi, pentru cei care știți să doar să strângeți doar pentru voi, astăzi, zice Duhul Sfânt, astăzi și nu mâine, dă din ce ai săracului. Împarte din ceea ce ai și la cel ce n-are, fără să-ți pară rău. Pentru că Domnul Iisus de multe ori te-a pus la încercare și ți-a spus, dă-mi din ce ai și nu i-ai dat. Cum ai poți să spui că ești din partea lui Dumnezeu? Dacă Domnul îți cere cămașa, deși haina și pantalonul, Domnul să te binecuvinteze. Toată lucrarea este din partea lui Dumnezeu. Am primit-o așa pe când făceam curățenie prin casă. Domnul mi-a dat lucrarea. Și mi-a spus în felul următor, nu te teme să spui poporului. Nu mi-este frică. Pentru că cel ce vorbește duce la îndeplinire lucrarea. Acel care nu va da drum la lucrări și nu va lăsa pe Domnul să lucreze, pentru că biserica este moartă. Acela om va avea de suferit. În casa lui se va da un cuptor foarte mare să va aprinde. Vei căuta să ieși afară din cuptor, dar nu ai să ieși. Dumnezeu să vă binecuvinteze. O mare nenorocire va fi pe întregul pământ. Trei nenorociri va fi în care o boală foarte gravă de piele. Se va despica pielea, vei vedea că ca și cum ar fi moală pe pielea ta. Ia un celofan și dă-i fol la celofanul ăla. Și dacă pui pe celofanul deasupra pielii tale, vezi cum se face înapoi. Exact așa va fi boala aceasta de piele. Va fi foarte rău. Se va usca pielea pe tine. Vezi că din ce în ce mai mult se va usca pielea pe tine. Va da Domnul Iisus urgia pe pământ. Din cauza neascultării de Dumnezeu. Din cauza pentru că omul și-a luat un chip de înfățișare bună înaintea oamenilor, dar înaintea lui Dumnezeu nu este sfânt.
Domnul spune, știți cine sunteți și este nevoie de distribuire mesajul ca să ajungă la fiecare, să ia minte și să înțeleagă. Aici nu este vorba despre întrecerea lucrării, este vorba despre Duhul Sfânt. Tu care vei judeca, tu vei merge la judecata lui Hristos. Tu care vei face hulă împotriva Duhului Sfânt, vei arde în focul iadului. Ferice va fi de tine dacă tu vei înțelege și vei lua minte. Nu am posibilitate să mă duc din adunare în adunare, dar am posibilitate să fiu pe un telefon și să transmit lucrarea pe un telefon. Am să o las și vocală cu ajutorul Domnului, pentru că Domnul Iisus este Cel ce vorbește. Vreau să vă spun că eu nu mă duc la părerea ta, eu nu mă duc la cum vrei tu, eu mă duc după cum vrea Domnul, după cum mă călăuzește Domnul. Nu-mi fac prietenia cu tine și vrăjmășa cu Dumnezeu, într-un niciun caz. Nu mai căutați lucrătorii că faci un pas greșit, ci caută să te pocăiești, caută să te smerești. Toate femeile care se vopsește pe păr, toate femeile care se face cu tatuaje și nu ascultă de Domnul, deși sunt pocăite, întoarse pe calea lui Dumnezeu, mă refer doar la cele care sunt întoarse pe calea lui Dumnezeu și n-are o viață sfântă înaintea lui Dumnezeu, va veni ziua și clipa când câte unul și tot câte unul va trece din viață. Și apoi întrebarea este în dreptul fiecăruia femeie care este pocăită, întoarse pe calea Domnului. Domnul n-a spus dacă este întoarsă sau dacă este căzută. Nu, dacă este căzută. Domnul a spus și cele care sunt căzute și toate, este timpul să vă întoarceți la Cel ce v-a chemat la pocăință. Nu te-a chemat omul, te-a chemat chiar Domnul, pentru că glasul Domnului te-a chemat. Și Domnul vrea să spună, întoarce-te înapoi, dă-ți haina fățărniciei, dă-ți haina urii, dă-ți haina geloziei, dă-ți haina invidiei. Puneți viața în rânduială, soră, că altfel vei merge în iadul de foc. Nu mai căuta lucrători ca să-i lovești. Știți cine sunteți? Zicea Domnul să spună așa, că știți care sunteți. Domnul se referă la tot globul pământesc. Lucrarea aceasta este pentru tot globul pământesc. Ferice de tine dacă vei înțelege. Atât am avut să transmit din partea lui Dumnezeu.